să rămânem în continuare tot în 2 Timotei, tot la capitolul 4, și o să citim primele 4 versete, pentru că următoarele 4 au fost citite. Și vreau să citim în 2 Timotei, în capitolul 4, de la versetul 8. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții și pentru arătarea și împărăția sa. Propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp. Mustră, ceartă, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să supere învățătura sănătoasă, ci îi vor câte la urechile, să audă lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor. Își vor întoarce urechile de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Amin. Amin. Preiubiților, mă bucur din toată inima pentru că sunt în seara aceasta împreună cu dumneavoastră și putem să-L glorificăm pe Cel care este Sfânt, Sfânt, Sfânt. Pe Cel care este Dumnezeul Cerului, Creatorul Universului. Pe Cel care ne-a iubit așa de mult. Și suntem toți adunați aici în numele Domnului Iisus Hristos. Și vrem ca să-L proslăvim pe El. Dar aș vrea, înainte de a aduce câteva gânduri, vreau să vă aduc salutări de la câteva biserici din Ucraina, din Republica Moldova, din România, din zona Iași, din Focșani, de la Onești. Frații m-au rugat să vă transmit salutări în numele Domnului Iisus Hristos. Și Valentin Hrioriciu de la Suceava m-a rugat să vă transmit special din partea lui salutări în numele Domnului Iisus Hristos. Ultimul timp am fost plecat în mai multe zone și preiubiților, scopul pentru care am fost plecat a fost să-L mărturisesc pe Domnul Iisus Hristos, să-L duc pe Domnul Iisus Hristos în casele oamenilor, în inimile oamenilor și să-I ajut pe oameni să-L cunoască cu adevărat pe Cel care a venit pe acest pământ, pe pământ de bunăvoie, nesilit de nimeni, Cel care a venit ca să sufere pentru păcatele noastre, care a murit, dar după 3 zile a înviat. El este viu în vecii vecilor. Și noi suntem copiii Săi răscumpărați prin jertfa Lui. Știu că și dumneavoastră vă plac mărturii. Și avem nevoie de mărturii pentru ca fiecare dintre noi să ne întărim, să ne îmbărbătăm, să ne încurajăm. Și vrem ca fiecare dintre noi să știm, să auzim cum lucrează Dumnezeu. Pentru mine este cea mai mare bucurie atunci când un om aude Evanghelia și spune vreau să-L primesc și eu pe Iisus Hristos în inima și în viața mea. Este cea mai mare binecuvântare când un om ascultă Evanghelia și îl primește pe Iisus în inima lui. În luna martie am fost în zona Donețk, aproape de Rusia. Să știți că am mers aproape 36 de ore cu trenul până acolo dus și 36 de ore înapoi. Dar a fost o mare binecuvântare, acum este o zonă minieră și am găsit o deschidere foarte mare pentru Evanghelie. Să știți că în Ucraina Evanghelia este acceptată. Și oamenii lasă totul și vin și ascultă Evanghelie. Este o mare binecuvântare în privința aceasta. Mi-aduc aminte în prima duminică când stăteam după adunare, s-au pocăit câteva persoane și frații nu erau așa de pregătiți pentru vizite, pentru lucrare. Ei au luat așa nu prea în serios. Și au spus, ce mai bine și românul ăsta, ce vrea să mai facă aici? Că știm noi ce avem de făcut. Dar în prima duminică, când au văzut că persoanele care au fost la adunare s-au pocăit, după adunare s-au mobilizat toți și fiecare a spus, tu te duci și aduci mâncare, tu te aduci și aduci o masă, tu te duci și aduci scaune, iar restul vă duce și căuta și aduce suflete la adunare. Și fiecare a început să o împrăștia. Au întins acolo o masă în adunare,
Și au început după aceea să apară sufletul. Și veneau câte două, trei persoane, veneau lângă mine, ascultau Evanghelia, se pocăiau, îl primeau pe Domnul Iisus Hristos în inima lor și apoi rămâneau în continuare și ascultau. Veneau alte persoane și tot așa până seara târziu. Dar lângă mine era un băiețel de 9 ani care stătea lângă mine și el vedea ce se întâmplă. Și era împreună cu tatăl lui. Și am văzut că îi spunea mereu tatălui său ceva. Și l-am văzut la un moment dat că plângea. Și l-am întrebat, i-a spus lui Mișa, traducătorul meu. Mișa, întreabă un pic pe tatăl acestui băiețel. Ce vrea băiețelul? Că mi se pare că cere ceva. Și îl întreabă, ce vrea băiețelul? Și tatăl spune, zice, de 3 ore tot stă și îmi spune că vrea și el să se pocăiască. Și nimeni nu îl întreabă nimic. El vrea cu adevărat să se pocăiască, să primească și el pe Iisus în inima lui, dar nimeni nu îl întreabă nimic. Și spune, de ce pe mine nu mă întreabă? Pe toți îi întreabă, dar pe mine nu. Și atunci când am aflat lucrul acesta, m-am dat lângă el, l-am luat de obăr și l-am întrebat cum îl cheamă. Și a spus că cheamă Daniel. Și l-am întrebat câți ani are. Și mi-a spus, zice, are 9 ani. Și a spus, tu chiar vrei să te pocăiești? Zice, da. Dar de ce vrei să te pocăiești? Pentru că vreau și eu viața veșnică. Pentru că și eu vreau să intru în Împărăția lui Dumnezeu. Și atunci am spus, dacă ești hotărât să faci lucrul acesta, crezi că ești păcătos, uite, hai să ne ridicăm în picioare și să ne rugăm. Și ne-am ridicat toți în picioare. Și băiețelul acesta, cu toată puterea lui, a strigat către Dumnezeu și a spus, Doamne, iartă-mă și fă-mă și pe mine copilul tău. Mă pocăiesc astăzi înaintea ta și vreau și eu să intru în Împărăția ta. A fost o bucurie enormă. Tatăl lui nu mai putea, plângea în continuu. Și l-a luat în brațe. Și așa se bucurau și ceilalți au venit toți și l-au luat în brațe. Și a spus, Doamne, slavă Ție! Sunt unii pe care noi de obicei nu prea îi băgăm în seară. Și spune, Doamne, sunt copii. N-au nevoie de Domnul Iisus. Vreau să vă spun, copiii au nevoie de Domnul Iisus Hristos. Și copiii au nevoie de mântuire. Mi-aduc aminte într-o altă adunare, s-au pocăit mai multe suflete, dar erau tine. Dar era în față pe bancă un copil, o fetiță de 9 ani, care nu a vrut să vină în față. Ceilalți toți au venit în față ca să-L primească pe Domnul Iisus, dar ea n-a vrut să vină. După ce s-au rugat toți, s-a încheiat adunarea, am plecat la ușă și acolo stăteam și dădeam mâna cu frații care plecau. Fetița aceea, care stătea acolo pe primul scaun, n-am plecat de acolo până n-au ieșit toți din adunare. Și după ce au ieșit, au plecat toți frații, eu am mai rămas de vorbă cu fratele conducător. Și ea vine la mine și îmi spune așa, vă rog frumos să mă iertați că n-am ieșit în față când au venit ceilalți. Dar am rămas în urmă să vă spun că și eu am spus rugăciunea împreună cu ceilalți. Și să știți că și eu l-am primit pe Domnul Iisus Hristos în inima mea. Dar mi-a fost rușine să vin în față. Dar am vrut să vă spun lucrul acesta. Preaiubiților, a fost așa o mare bucurie pentru mine. O sta acea fetiță ca să vină să-mi spună că și ea l-a primit pe Domnul Iisus Hristos în inima ei. A fost o mare binecuvântare. Preaiubiților, Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, copilul său spiritual, îi face rugăminte. Te rog fierbinte, Timotei, înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Iisus Hristos, care are să judece vii și morți. Și în seara aceasta, lucrul acesta ar trebui să fie valabil și pentru noi. Aș vrea ca și eu să fiu un Timotei. Aș vrea ca și dumneavoastră să fiți un Timotei în seara aceasta. Și rugăciunea aceasta pe care o face Pavel lui Timotei, să o luăm pentru noi. Amin? Amin. Și Pavel le face rugăciunea aceasta nouă, fiecăruia dintre noi. Și a spus mai înainte, fii treaz.
Fii treaz, Timotei, în lumea în care noi trăim. Tu trebuie să faci ceva. Tu trebuie să fii atent. Trăim într-o lume întunecată. Trăim într-o lume păcătoasă. Prea iubiților, în vremurile în care trăim, diavolul dă târcoale la mintea oamenilor și întunecă inima, mintea oamenilor și desparte familii, desparte biserici, desparte frați și nu-i lasă pe oameni să-L cunoască pe Iisus Hristos. Cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă Evanghelia noastră nu este cunoscută, nu este acceptată, nu este acceptată de cei care sunt pe calea pierzării. Și știți de ce? Uitați-vă ce spune cuvântul în 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 3 și 4, spune așa. Și dacă Evanghelia noastră este acoperită, este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul veacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Iisus Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Diavolul le-a acoperit mintea și astăzi lupta lui este asupra minții oamenilor și prea iubiților. Luptă și asupra minții creștinilor. Mereu să cereți în rugăciune protecție asupra minții. Pentru că diavolul dă târcoare și luptă pentru ca să întunece mintea noastră. Eram tot în zona aceasta la Donețk și eram la o întâlnire unde erau în jur la vreo 15 persoane. Ei când se salută, se salută cu salutul acesta, priveți sau priveți tu. Când am intrat înăuntru, i-am salutat pe toți și era o persoană care se juca mereu cu telefon. Am intrat înăuntru, am dat mâna cu toți, i-am salutat și ajung și la persoana aceasta și îi spun privet. Și ea se uită la mine și îmi spune, zdrați, uite. Zic, ups, e problema aici. Dar am lăsat lucrurile așa și am început, am cântat, s-a predicat Evanghelia și la sfârșit am întrebat dacă este cineva care vrea să-L primească pe Domnul Iisus Hristos în inima Lui, dacă vrea să devină creștin. Și au fost 3 persoane care s-au ridicat în picioare și au spus că vor să se pocăiască și să-L primească pe Iisus în inima lor. Dar gândirea mea era la persoana aceea care se juca cu telefonul. Și ea cât a stat acolo, cât s-a cântat, cât s-a predicat, ea s-a jucat mereu la telefon. Și după ce m-am rugat cu celelalte persoane, mi-am îndreptat privirea către persoana aceasta. Și am întrebat-o, Doamne, dumneavoastră, sunteți creștină? Și ea spune, zice, nu. Și n-ați vrea să deveniți creștină? Nu. Zic, dar de ce? Pentru că voi sunteți sectați. Zic, Doamne, noi stăm de 2 ore aici și cântăm despre Iisus Hristos, despre Fiul lui Dumnezeu, Îl lăudăm pe Fiul lui Dumnezeu, Îl predicăm pe Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, iar dumneata vii și spui că noi suntem sectanți. Vreau să-ți spun ceva. Matare, știi că dumneata ești sectantă? Dar vreau să te întreb ceva. Spune, cum te cheamă? Și ea spune, n-am nume. Ops, aici e mai grav. Când spune că n-are și nume, e mai grav. Zic, auziți. Haideți, vă rog, totuși vreau să discut cu dumneavoastră. Veniți, vă rog, frumos lângă mine. Dar acolo era și soțul ei, care era pocăit. Erau și socrii ei, care erau pocăiți. Și în timp ce ea a venit ca să așeze pe scaunul lângă mine, soțul ei spune, zice, o cheamă Nadia. Ah, gata, am aflat și cum o cheamă. E regulă. Se așează lângă mine și spune, doamna Nadia, vreau să vă întreb ceva. Dumneavoastră aveți legături cu vrăjitori, cu ghicitori, cu... Zice, da. Eu în fiecare zi stau de vorbă cu ei. Și în fiecare zi ei spun adevărul.
Și am spus, doamna Nadia, se pare că în fiecare zi dumneavoastră trăiți într-o mare minciună. Ei vă mint în fiecare zi și va trebui să rupeți legăturile cu ei. Dacă nu rupeți legăturile cu ei, vă distrugeți viața dumneavoastră și viața familiei dumneavoastră. De fapt, strategia lor asta este. Ca să vă despartă de familia pe care o aveți. Zic lui Mișa, traducătorul. Zic, Mișa, te rog frumos. Scoate tinerii aceia de aici și du-i în altă cameră. Iar cei adulții să rămână și să se roage în duhurile lor. Iar eu am să mă rog în românește, dar nu traduci niciun cuvânt. Deci nu traduci nimic. Eu am să mă rog în românește și voi mă rugați în duhurile voastre. Gata. Ia să jucăm în continuare cu telefonul. N-avea nicio treabă. Ne-am ridicat în picioare, i-au rămas jos și să jucam cu telefonul. Și am început să mă rog. Și m-am rugat, și m-am rugat, și m-am rugat. Și am zis amin. Și când am zis amin, femeia aceasta s-a ridicat în picioare și spune, ce ai făcut? Ai scos dracii de mine? Zic, da. Am închis telefonul și am băgat telefonul în buzunar. Și în momentul acela, începe să mărturisească viața ei. Și spune, eu lucrez la un bar unde fac striptease. Și învăț pe alte tineri să facă lucrul acesta. Așa e că este păcat? Zic, da, este păcat. Acum două săptămâni am bătut-o pe soacra mea. Așa e că e păcat? E foarte mare păcat. Va trebui să te pocăiești și să te duci să ceri iertare de la ea. Pot să fac lucrul acesta, dar, dragii mei, femeia aceasta s-a dus și a cerut iertare de la soacră ei. Și a început după aceea să ceară relații despre Domnul Iisus, să ceară relații despre veșnicie, să ceară relații despre iertare. Dar mi-a spus, slavă ție, Dumnezeu este Cel care schimbă inima omului. Dragii mei, oamenii nu-L cunosc pe Dumnezeu. Oamenii nu-L cunosc pe Iisus Hristos. Dar noi, ca oameni, trebuie să facem ceea ce a spus Pavel. Te rog fierbinte, înaintea lui Dumnezeu, în lumea în care trăim, trebuie să propovăduiești cuvântul. Cuvântul este cel care schimbă inimile oamenilor. Și prea iubiților, propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui latin și nelatin. Adică și atunci când ai timp, fă-ți timp să citești Biblia, să studiezi Biblia și să mărturisești Biblia. Să mărturisești despre Domnul Iisus Hristos în lumea în care noi trăim. Într-o altă localitate, un frate care era credincios, a venit într-o zi și a spus, zice, aș vrea să veniți și la mine acasă, să stați de vorbă cu soția mea. Dar este foarte rea. Este foarte îndoctrinată în religie. Și nu vrea să asculte absolut deloc. Și vreau să vă spun, frate, că m-a și bătut de câteva ori. O, slavă Domnului. Zice, aș vrea să veniți la mine acasă. Dar nu știu cum să fac. Poate veniți la mine și spuneți că n-aveți unde să dormiți și poate găsim o ușă de descriere și puteți să intrați în discuție cu ea. Adică vrei să mă faci să vin la tine, să spun o minciună și după aceea să-ți predic Evanghelia. Deci cam așa. Când eu am unde să dorm, să vin să spun la tine că n-am unde să dorm. Și să dorm la tine. Zic, ia când te duci acasă și îi spui așa. Uite, este un misionar din România, are să vină să spună ceva. Și a zis că are să spună ceva. Dacă vrea să accepte, bine, dacă nu, nu-i nicio problemă. Și până la urmă am ceva ce s-a dus acasă și i-a spus soției că este cineva din România și vrea să-i spună ceva. Soția lui a spus, acolo aici. Interesant. Și seara pe la ora 9, m-a chemat la el. Am ajuns la el. Și prea iubiților, vreau să vă spun, lucrul acesta. Trei ore am discutat cu această femeie.
Și vreau să vă spun că o interesa cu adevărat Scriptura. Trei ore a pus întrebări și eu i-am răspuns. După două ore și jumătate a spus, cum se face? Că dumneavoastră puteți să-mi dați răspuns la orice întrebare. Iar eu nu înțeleg deloc când citesc Biblia. Și i-am spus, zic, aici vreau să ajung. Biblia nu se înțelege prin cunoștința ta. Biblia se înțelege prin Duhul lui Dumnezeu. Și dacă n-ai Duhul lui Dumnezeu, n-ai cum să înțelegi Scriptura. Și ce trebuie să fac? Va trebui să faci ceea ce am făcut eu. Și ce-ai făcut dumneata? Eu l-am primit pe Iisus Hristos în inima mea. Acum 22 de ani. Și Domnul Iisus mi-a trimis Duhul Său cel Sfânt. Și m-a ajutat ca să înțeleg Scriptura. Pentru că Scriptura aceasta a fost scrisă de oameni care au fost călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Și o întreb, vrei să cunoști Biblia? Și-a spus, da. Și vreau să vă mărturisesc. I-am ridicat în picioare. Și femeia aceasta, cu toată puterea, l-a chemat pe Domnul Iisus Hristos în inima ei. Și-a cerut iertat, s-a pocăit. Și-a spus, Doamne, vreau și eu să cunosc Biblia așa cum o cunoaște omul acesta. Și seara aceea, femeia aceea l-a primit pe Iisus Hristos în inima ei. Credeți că merită să mergi 1000 de kilometri sau 2000 de kilometri pentru singur suflet? Da. Vreau să vă spun că au fost mult mai multe suflete. Dumnezeu este Cel care lucrează. Dragii mei, Apostolul Pavel a spus lui Timotei, propovăduiește cuvântul. Știi de ce, Timotei? Pentru că va veni lumea, va veni vremea, când oamenii nu o să-i mai intereseze învățătura sănătoasă. Nu o să-i mai intereseze Scriptura. Nu o să-i mai intereseze biserica. Nu o să-i mai intereseze lucrarea lui Dumnezeu. Oamenii vor vrea alte lucruri. Vor vrea plăcerile lumii acesteia. Și vor alerga. Vor căuta să lucreze pentru ei. Vor căuta să facă orice. Dar să nu-L cunoască pe Iisus Hristos. Prea iubiților, oamenii în zilele în care noi trăim, toți știu despre Dumnezeu. Dar nu-L cunosc pe Iisus Hristos. Știți ce spune Domnul Iisus Hristos? În rugăciune, înainte de a pleca de pe pământ, spune să te cunoască pe tine singur Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Oamenii vor merge în iad. Și vor fi mulți care vor merge în iad. Și știți de ce? Nu pentru că ei au băut, nu pentru că ei au fumat, nu pentru că ei au jurat, nu pentru că ei au făcut diferite lucruri. Știți de ce vor merge în iad? Pentru că ei n-au crezut în Iisus Hristos. Pentru că ei n-au venit cu păcatele lor la Iisus Hristos. N-au venit să spună, Doamne, sunt un păcătos, am nevoie de Tine. Iartă-mă pentru păcatul meu. Iartă-mă pentru nelegiuirea mea. Spune Domnul Iisus Hristos, eu mă duc la Cel care m-a trimis. Dar n-am să mă las o fac. Am să vă trimit un mângâietor care va fi cu voi și va fi în voi. Și când va veni El, va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. Și spune că în ce privește păcatul, fiindcă ei nu cred în mine. Iudeii pe timpul acela îl cunoșteau pe Moise, îl știau pe Dumnezeu, dar nu-L știa pe Iisus. Și n-au vrut să creadă că Iisus era Fiul lui Dumnezeu. N-au vrut să creadă că El era trimisul lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos spune, fiindcă ei nu cred în mine. Oamenii care îi întreb, Domnule, cum stați cu credința în Dumnezeu? Foarte bine! Înseamnă, credeți în Dumnezeu? Da! Credeți și în Iisus Hristos? Da! Credeți în viața veșnică dincolo de moarte? Nu! O persoană am luat-o la ocazie și când a urcat în mașină am întrebat-o, Doamne, spuneți-mi, credeți în Dumnezeu? Da! Credeți și în Iisus Hristos? Da! Dar credeți în viața veșnică dincolo de moarte? De ce există așa ceva? Eu nu cred așa ceva. Cred în Dumnezeu, dar nu cred în viața dincolo de moarte. Frăiniților, Biblia spune așa că Domnul Iisus Hristos a venit și s-a ducă viață. El ne-a adus viață.
A fost acum de curând în, în Republica Moldova și am stat de vorbă cu șeful Poliției Criminale. Și, dragii mei, omul acesta s-a pocăit. Și când am fost acum, săptămâna trecută, omul acesta a depus mărturie și în apa botezului. Dar atunci când s-a pocăit, când l-a primit pe Domnul Iisus Hristos, când m-am dus acolo, el mi-a spus așa: frate Florin, te-am așteptat și vreau să mă ajuți. Nu mai pot. Soția deja vrea să se despartă de mine, copiii m-au văzut, am prieteni foarte mulți, dar nu vreau să mai trăiesc așa. Vreau să mă pocăiesc. Ajutați-mă să mă pocăiesc. Și vreau să mă mărturisesc că într-o seară, când mergeam cu mașina, ne-am oprit undeva sub un copac, la marginea străzii, și omul acesta s-a pocăit sincer înaintea lui Dumnezeu. Și acum omul acesta deja începe să depună mărturie în satul acela. Chiar dacă este șeful Poliției Criminale, vreau să vă mărturisesc că Dumnezeu a lucrat într-un chip extraordinar. Tot aici, în zona aceasta, am fost într-o familie care nimeni nu i-a vizitat niciodată. Și nu știau nimic despre Biblie. Nu știau nimic absolut despre Cuvântul lui Dumnezeu. Nu știau nimic despre veșnicie. Și am intrat în casa lor. Era soțul, soția și un băiat de 30 de ani care nu putea să se miște absolut deloc. Mintea era limpede, vorbirea era limpede, dar nu l-au ajutat picioarele și mâinile. Corpul nu vroia să-l ajute absolut deloc. Părinții îl purtau ca un copil peste tot. Când am intrat în casa lor și le-am vorbit despre Domnul Iisus Hristos, oamenii aceștia l-au acceptat pe Domnul Iisus Hristos în inima lor, fără rezerve. Băiatul acesta mi-a pus niște întrebări despre Dumnezeu, despre Iisus Hristos, despre viața dincolo de moarte. Și îl interesa. Și după ce l-a primit pe Domnul Iisus Hristos în inima lui, a spus, zice, vreau ca eu să-L mărturisesc pe Iisus Hristos. Preiubiților, trebuie să propovăduim Evanghelia. Oamenii au nevoie de noi. Să știți un lucru. Nepăsarea care este în zilele în care noi trăim, o venit asupra bisericilor, o venit asupra noastră. Când Pavel îi spune lui Timotei lucrul acesta, fii treaz în toate lucrurile, rabdă suferințele și fără lucru unui evanghelist. Du-te și spune oamenilor ce-i ce făcut Hristos în viața ta. Și de multe ori, noi ori n-avem timp, ori suntem prea ocupați, ori ne este rușine, ori ne este teamă. Și Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp. Prea iubiților, în seara aceasta, Pavel îi spune lui Timotei, dar aș vrea ca eu să fiu un Timotei. Și să spun, Doamne, eu vreau să fac ceea ce a spus Pavel. Și uitați-vă dumneavoastră. Pavel îi spune lui Timotei să facă lucrurile acestea, dar spune așa el. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. Știți care era alergarea lui Pavel? Sau care vrea Pavel să fie sfârșitul alergării sale? Ia auziți ce spune Apostolul Pavel. În Faptele Apostolilor, în capitolul 20, cu versetul 24, Apostolul Pavel spune așa. Dar eu nu țin numai decât la viața mea, ca și cum mi-ar fi scumpă, ci vreau numai să-mi sfârșesc cu bucurie calea și slujba pe care am primit-o de la Domnul Iisus, ca să vestesc Evanghelia Harului lui Dumnezeu. Bucuria lui Pavel era ca să vestească Evanghelia. Bucuria lui Pavel era ca să ducă alergarea aceasta până la sfârșit.
Și auziți, acum spune, mi-am isprăvit alergarea. Adică, Timotei, eu sunt gata să mă întâlnesc cu Cel care l-am slujit toată viața mea. Sunt gata să mă întâlnesc cu Cel care l-am mărturisit. Sunt gata să mă întâlnesc cu Cel pentru care am suferit, pentru care am luat bătaie, pentru care am fost gata să mor. Timotei, continuă mai departe. Du mai departe ceea ce eu am făcut. Prea iubiților, în seara aceasta vin alături de Apostolul Pavel și vă spun la fel și dumneavoastră, căutați să alergați pe pământul acesta mărturisindu-L pe Domnul Iisus Hristos. Vorbind oamenilor și să nu vă fie rușine niciodată de mărturisirea Domnului Iisus Hristos. Apostolul Pavel îi spune Domnului Timotei și îi spune așa în capitolul 1, versetul 8. Să nu-ți fie rușine, dar de mărturisirea Domnului nostru, nici de mine întemnițatul Lui, ci suferă împreună cu Evanghelia prin puterea Lui Dumnezeu. Știi de ce, Timotei? Pentru că El este Cel care ne-a mântuit și ne-a dat o chemare sfântă. Ne-a dat o chemare sfântă și avem această chemare sfântă. Pentru că noi suntem sfinți înaintea lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că noi îl deținem pe Cel care este sfânt. Și sfânt este Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. El este Cel care este neprihănit. El este Cel care a trăit ca un neprihănit. De aceea Domnul Iisus Hristos a spus că atunci când va veni Mântuitorul, va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. Neprihănirea pentru că eu mă duc la Tatăl, mă duc de unde am venit și ei nu o să mai vadă cum trebuie să trăiască un om neprihănit. Noi suntem neprihăniți înaintea lui Dumnezeu pentru că îl deținem pe Cel care este neprihănit. Și știți ce spune Biblia? Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui. Cine este neprihănirea lui Dumnezeu? Domnul Iisus Hristos. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, eu m-am luptat, mi-am isprăvit alergarea și am păzit credința. Adică nu mi-a fost rușine să vorbesc despre credința mea. Nu mi-a fost rușine să vorbesc despre ce am făcut Domnul Iisus Hristos în inima, în viața mea. Am fost gata să sufăr pentru El. Am fost gata să mor pentru El. Preaiubiților, grabă suferințele și fă lucrul unui evanghelist. Fiecare dintre dumneavoastră puteți să spuneți și altora ce a făcut Iisus Hristos în viața dumneavoastră. Și auziți, Apostolul Pavel a spus lucrurile acestea, l-a îndemnat pe Timotei să facă la fel și îl îndeamnă și pe noi. Și acum auziți ce spune Apostolul Pavel. De acum, mă așteaptă cu una neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul Judecătorul cel drept. Pavel știa că va lua cu una vieții, răsplata vieții, va lua viața veșnică, mântuirea de la Cel pe care l-a slujit. Urma să se întâlnească cu El și aștepta această clipă cu bucurie. Eu sunt gata să plec, să fiu turnat ca o jertfă de băuturi. Dar probabil că Pavel abia aștepta clipa aceea. Preaiubiților, noi nu așteptăm clipa plecării. Așteptăm clipa plecării de pe pământ? Nu? Nu prea. Dar așteptăm altceva. Venirea Domnului Iisus Hristos. Îl așteptăm noi pe Domnul Iisus Hristos? Dragii mei, Apostolul Pavel spune așa, El nu o să-mi dea numai mie cununa, dar și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Știți ce nu mai aud? Sau nu mai auzim în biserici în timpurile în care trăim? Nu mai auzim cuvântul acesta. Vino, Doamne Iisuse! Putem în seara aceasta să-i spunem împreună, vino, Doamne Iisuse! Preaiubiților, haideți să ne punem înaintea lui Dumnezeu. Doamne Iisuse, vreau să spun că Te iubesc. Și ajută-mă, Doamne, să mărturisesc și altora ceea ce ai făcut în viața mea. Vreau să fiu cu adevărat sarea pământului.
Vreau să fiu cu adevărat lumina lumii. Domnul Iisus a spus așa. Eu sunt lumina lumii. Cine mă urmează pe mine, nu va umbla în întuneric. Vreau să te întreb în seara aceasta. Poate ești o persoană aici, care încă nu te-ai împăcat cu Dumnezeu, care nu l-ai primit pe Iisus Hristos în inima ta. Cheamă-L în seara aceasta pe Domnul Iisus și spune, Doamne Iisuse, sunt și eu un păcătos. Iartă-mă și pe mine. Vreau și eu să devin copilul tău. Și vreau și eu în seara aceasta să spun cu cei care sunt aici, vină, Doamne Iisus. Dragul meu, faptul că vii la adunare, asta nu înseamnă că ești creștin. Faptul că te-ai născut într-o familie creștină, asta nu înseamnă că ești creștin. Ca să devii creștin, trebuie să-L primești tu, personal, pe Iisus, în inima ta. Și Domnul Iisus spune așa, cine mă primește pe mine, primește pe Cel care m-a trimis pe mine. Dragul meu, deschideți inima seara aceasta și spune, Doamne Iisuse, vreau să vii și în inima mea. Fă lucrul acesta și cere-ți iertare și El este gata să-ți dăruiască iertarea Lui, să-ți dea binecuvântarea Lui. Și apoi, El este Cel care va aduce cu mâna și pentru tine. Dar întrebarea mea pentru tine este, vrei tu să primești pe Iisus în inima ta? Dacă vrei să faci lucrul acesta, poți să rămânem la urmă și să ne rugăm împreună. Gândește-te serios la relația pe care tu o ai cu Dumnezeu. Dar fără Domnul Iisus Hristos, niciodată nu vei intra în Împărăția Lui Dumnezeu. Domnul Iisus spune așa, eu sunt calea, adevărul și viața. Spune, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Domnul Iisus este gata să dăruiască iertarea, să dăruiască mântuirea și să dăruiască viața veșnică. Primește-L și tu în inima ta. Iar pentru frate, pentru soroare, în seara aceasta, Doamne Iisuse, aș vrea să mă faci și pe mine un evanghelist al tău. Ajută-mă, Doamne, să mă luăm lupta cea bună. Ajută-mă, Doamne, să păzesc credința pe care Tu mi-ai dat-o. Și El este Cel care va face lucrul acesta. Doresc ca Domnul Iisus să fie binecuvântat și înălțat în viața noastră și prin vorbirea noastră. Dragii mei, când vă aduceți aminte de mine, rugați-vă ca Domnul să-mi dea putere și să pot să-L mărturisesc și să-L proslăvesc pe El. Domnul să fie binecuvântat. Amin. Amin.